Faci de la montaj, de la de beauty? Timbar Fan Club! Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem ghicește personajul. Mai exact, avem aici în spate niște cartonașe. Noi o să ne le punem pe cap și eu, dacă am cartonașul, trebuie să pun întrebări la care se poate răspunde doar cu da sau nu, da. Și ei trebuie să zică da sau nu în funcție de ce zic eu. Și trebuie să-mi dau seama ce personaj am și o să câștig. Da. Cum ai ajuns la concluzia asta? Dar înainte să începem, dați și voi acolo un like, un share, un subscribe, un comentariu, bam, un clopoțel și să strângem multe like-uri, 6.000 de like-uri. 6.000 de like-uri, adevărat. Mergem bine dacă tot ce ne jucăm acum. Și pentru că v-am obișnuit cu premii și cadouri foarte frumoase, aveți șansa să câștigați o nebunie de asta, un puf, un scaun, un... Poate să fie și un pat, efectiv. Trei puteți să câștigați, nu unul. Puteți să câștigați trei pufuri de astea. Tot ce trebuie să faceți este să lăsați un comentariu cu ce mai vreți să vedeți pe canal și cine are cel mai multe like-uri la comentariu, bam, un puf. De fapt, trei pufuri. Primele trei comentarii. Ați înțeles. Avem aici trei categorii, mai exact, celebrități, animale și țări. Le-am mixat și acum iau unul random, Blăduțiu. Unul random? Vreau a treia carte din spatele cărții care e a cincea. Bine, bam. Aici, așa? Da, pune întrebări, Blăduțiu. Ia. Deci, în primul rând, sunt un animal. Ești un animal foarte urât. Da? Ok, am patru picioare? Da. Am pete? Nu știu. Nu știm. Nu, nu. Nu ai. Un animal înalt? Nu eu, gen, în general. Dacă ăsta e un animal înalt. Nu eu, în general. Da. Da. Înalt? Da. Da. Este o girafă? Are voie trei încercări. Hai cu trei încercări. Ok, hai trei încercări. Bine, hai. Deci sunt înalt, am patru picioare. Deja dacă ai început să spui animale, nu mai poți să ne întreb nimic. Zici animale. Sunt o vacă? Nu. Gândește-o. Un cal. Da! Vedeți? Bravo, Vlăduțiu. Așa mă răsfăț eu. Bam. Cu calul. Uite, știți ce-mi doresc eu în momentul ăsta? Lasă-mă să ghicesc, să bei un pic de timp. Da. Aaaa. Chiar mă rog. Știam că pe asta o voi ai. Da, normal, sunt foarte imprevizibil. Strugurea nu e vera. Lego. Aia e. Eu eram next și Bibi, dăm ce vrei tu de acolo. O țin bine? O ții bine. Foarte bine. Cel mai bine, cum țin eu cărțile pe frunte, nu le mai ține nimeni. Ai încredere în tine. Am încredere și în voi. Steagul meu are numai trei culori? Da. Da. Conține culoarea albastru? Nu. Conține culoarea alb? Mhm. Da. Conține și culoarea roșu? Mhm. Da. Italia? Da. Da. Da, bravo. Da, bam. Îl dau eu? Da. Pă, asta nia ți-o dau. Hop. Ok. Ok. Ia zi, Bibi. Sunt un animal? Tu nu, aia da. Da, știu că eu nu sunt, stai liniștit. Da. Am patru picioare? Da. Da. Sunt înaltă? Nu, chiar deloc. Ce mic cu patru picioare. Un animal care se târăște? Da, nu. Da, ba da. Am piele? Da. Stai. Sunt lung? Sau... Ești lung. Da. Sunt lung. Ce mai lung? Am gură mare? Da. E un crocodil? Da. Sunt o celebritate? Yes! Spun cumva mult, hâț? Nu. Nu. No way. Mai știm noi ce face el în timpul liber. Bună asta. Sunt un el? Da. Da. Sunt cântăreț? Da. Am o piesă cumva numită vals? Nu. Sunt mușchiulos? Nu. Nu. Cânt rap? Nu. Nu. E din România? Da. Da. Fără presiune, hai odată. Fără presiune, hai Vlad, hai! Livito de Răschiu? Nu. Nu. Am pierdut, da, gata. Era Ștefan Bănică junior. Bine, fără junior, era Ștefan Bănică. Bine, și... Rock and roll! No, bine, păi dacă îl țin așa, mă gândesc că e țară. Da. Steagul acestei țări are cumva culoare albastru? Uh-huh. Da. Are cumva și culoarea roșu? Da. E cumva România? Nu. A. E cumva Belgia? Nu? A, gata, stai că mai am una. E cumva Germania? Nu. Germania are albastru? Stai, albastru am zis. Stați puțin că n-ați auzit nimic. Are albastru și are galben. N-ai zis galben. Nu mai știu ce am zis. Deci are albastru? Da. Are alb? Da. Are steluțe? Nu. O, deci ar trebui să-și dea seama el. Ne-a mai pus încă o întrebare. A, mai are cumva și roșu? Da. A, este cumva Franța? Nu.
Ok, hai că am pierdut, am deja 3 țări. Ce era? Nu pot. Era Franța. Belgia. Bine, că n-am Jamaica. Chiar nu vreau să ne judecăm la acest scenes, da? Ăsta e alesul. Hopa! Sunt o țară? Nu. Sunt un animal? Da. Am 4 picioare? 4 membrane. Da. Membrane? Ai zis membrane? Membre. Sunt un animal mic? Nu știu ce înseamnă la voi mic. Eu când am zis mare, voi mi-ați spus la dita mai crocodiloiu că nu e mare. Păi, dar nu e înalt. Da, înalt. A, bine, sunt mică? Da. Da. Am păr? Blană, gen? Da. Maimuță? Nu. Nu. Ai dat deja răspunsul? Mai dau. Da. Poți să mă întreb sau nu? Da. Sunt animal domestic? Nu, nu. Oh, deci trăiesc în junglă. Sunt o pasăre? Nu. Nu. Ce animale mai există pe pământul ăsta? Puține, ce-i drept, sunt foarte puține specii de animale. Deci am blană, da? Ai blană. Am blană. Nu ești domestic? Nu sunt domestic, am 4 picioare și sunt mic. Mănâncă alte animale? Nu. Păi se descurcă și el cum poate. Moduri naturale. A, deci vietăți mici. Deci mănâncă alte animale. Nu mănâncă alte animale. Alte vietăți. Nu! No! Dar ce ați venit cu Discovery Planet aici, efectiv, în challenge-ul ăsta? Mănâncă iarbă? Mănâncă iarbă. Adică chestii de pe jos de-astea, nebunii. Mănâncă, da, mai cad și pe jos, da, mănâncă. Wow, leu, ce animal! Sunt urs? Ursuleț de la, ursul panda. Urs coax în țar. Coax în țar? Ce? Zi, coala? Da, ăla e, nu? Bravo! Vedeți cum s-a uitat la mine, cum a realizat ce e urs. Bravo, e urs. Pe asta. Nu, că ăsta e cel mai tare. Nu vrei așa? Hai, dă. Ai, ăla. Zi pe care îl vrei, pe al lui Bibi sau meu? Pe al lui Techeș. Ok, ia-l pe al lui Bibi. Dacă îl ghicești pe ăsta, ai tot respectul meu. Hai de tot capul, plus ajung la știri, la cancan, ceva. Ok, sunt o țară? Da, ești țară. Am steluțe? Nu. Ai vrea tu să ai steluțe? Eu sunt ăstea. Nu știu, am roșu. Nu. Toată culoarea mea e albastru. Da, păi stai. Nu. Mai reformulează întrebarea. Ok, conține steagul meu culoare albastră? Da. E foarte greu. Belgia! Am cumva galben? Da. Deci toată culoarea e galben cu albastru? Da. Clară chestie. Chiar nu știu. Da, nici nu știu. Lasă-mi să zică Belgia. Chiar. Nu, eu zic să nu zici. Că... Nu zic. Nu, chiar nu știu. Uite-te la el să nu zici Belgia sau Germania. Asta zic și eu. Cine a inventat, mă, Sweden? Sweden. Sweden. Suedia, da, superb. Loviți-mă cu bilete. Cartonation. Bam, îl țin? Da. Gata, e perfect. Bine, sunt un om. Nu. Ok, mulțumesc și vă, sunteți drăguți. Sunt un animal? Da. Zbor așa eu de obicei? Câteodată. Da, câteodată. Da. Am ghiare? Da. Ce ai zis? Ghiare. Da. Sunt o pasăre? Da. A, gata, am prins-o. Și fac și niște ouă destul de foarte mari? Nu. Nu. Am creierul super mic? Da. Da. Nu, animalul. Și animalul. Ok, îs mare? Da. Nu. Deci ești mic? Da. Foarte mic ești. Adică mediu, sălbatic? Nu. Femeală sau masculă? Da. Ah, da. Sunt cumva femeală? Nu. Ah, ok. Fug rapid. Da. Păi și cum, doamne, ești mic? Este cumva un struț? Nu. Ah, fac. Chiar aleargă foarte repede, că eu am avut experiențe foarte neplăcute. Ah, gata, am prins-o. Îți cocoș. Da. Da. Nu, tu nu ești. Stai mic, mă, cum? Tu nu ești. Ăsta e un cocoș. Da. Poftim. Ați reacționat drăguț. One of my favorite. Sunt om. Sunt. Ești. Sunt gen artist. Da. Sunt băiat? Nu. Sunt fată? Da. Fată? Mă îmbrac mișto? Da. Da, știu, mulțumesc frumos, ești foarte drăguț, știu. Am multe concerte? Da. Da. Am turneu? Da. Da. Am la Sala Palatului? Hai, da.
Da. Stai să mă gândesc la o piesă de la ea, că îmi plac multe, dar nu mă pot decide. Dar poți să o zici pe ea prima dată? Dar ar fi și asta ceva. Nu, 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 mersi. Wow, din trupa aia. Wow, wow, wow. Stai puțin, stai. Wow. Nu pot să cred că m-ai uitat. Nu, înț, Delia. Nu. Nu? Nu-i Delia? Atunci la sala palatului Andra mai are. Ce Andra? Și Loredana. Nu. A, nu, stai ea puțin, că eu-ți cunosc e fața aia. Vrei să mă păcălești cum te-am păcălit pe tine, mă? Me, omule, me! Da, bravo, bravo. Ha! Dacă îți pică iară țară, o schimbăm. Eu până nu merg în toate țările, nu vreau să le știu steagul. Vlăduțiu, o, stai că, parcă nu. Op, șai dirida, la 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 la, poftim, Vlăduțiu. Știi că nu-i țară. Sunt celebritate. Ești. Da. Sunt mascul. Nu. Am multe concerte. Da. Am apărut de curând pe YouTube, gen, pe platforma asta. De curând ca și... Gen artist nou? Nu. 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 Sunt blondă? Da. Stai puțin, păi uite-te, păi aici da. Și după e... Păi da, ești da. Blondă. Mulțumesc. Genul de muzică pe care îl abordez este pop? Da. Da. Am un album scos? Nu cred. Am doar câteva piese? Nu. Sunt bătrână? Nu. Nu. Sunt cumva Lidia Buble? Da. Bravo, Vlăduțiu! Mă, deci eu în viața asta mă descurc cel mai bine la celebrități, picanterii și la țări. Nu o să zic asta. Mai avem cât e una fiecare. Ia! Wow, voiam să zic ceva, dar mă dădeam imediat de gol. Nu e țară. Nu. Sunt un aminal. Cum? Aminal. Animal, băi, am schimbat și eu două lite pe geam. Credeam că vorbești inteligent și vrei să te întreb, bă, băiatule. Chiar am, nu, chiar no, aminal, nu. Nu? Atunci som. Nu, bine, copilăs. Nu. Nu. Dar ai fost la viața ta. Când? Da. Da. Ești și actor? Nu. Când, bine? Foarte bine. Un gen muzical super bine. Super tare. Bine, rău de tot. Ești bărbat? Da. Au cântat mai de mult. Și încă cântă. Cântă, da. Am avut o trupă celebră. Nu. Am făcut parte dintr-o trupă. Nu. Nu. Sunt artist solo. Da. Mama sita. Am concerte? Da. Am părul ca mine? Nu. Nu. Nu-s Pepe. Ok, mai am o singură încercare și o să o dăm, stați. Hai mai dravă, puțin. Mai întreb un pic, dar nu mai am ce să întreb. Bine, atunci zic. Ești chel? Nu. Fuego! Nu. Nu? Se poartă bine. Ia, uite-te. Eu vara nu dorm, vara nu dorm, da. Nu am somn, zori zile mă plin. Conecter. Lază, mă plin. Da. Când am o gașcă întreagă care strigă Rapanom. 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 Asta trebuia să-ți o cânt. Bine, poftim, Vlăduțiu. Sunt animal? Nu. Sunt om? Da. Eu nu eram concentrat, da, ești om. Ok, sunt un artist? Da. Sunt băiat? Da. Cel mai băiat ești? Spun cumva hâț? Nu. Nu spui nici tu hâț. Sau am nu știm ce facem în timpul liber. Un album întreg, da. Lansat? Da. Sunt smiley? Da. Bă, Vlăduțiu, tu sigur nu te-ai uitat la ele înainte? Bă. Chiar nu. Bă. Mi-ai zis că un album întreg. Și mi-ai zis că e cel mai om. Știu că se aude în industrie de smiley că e cel mai om și cel mai... Nu, prost cu cura asta mea, dacă nu eram eu copil băgăcios. Hai. Bibi, ultimul cartonel, ia-l și du-te cu el. Mă duc cu el. Stai, știam și eu cumva. Sunt țară, dacă țin așa. Irlanda. Am roșu. Hai. Da. Am trei culori. Da. Toate sunt dreptunghiulare. Nu. Dar așa... Pe vertical. Da, știm și asta, știm. Nu sunt așa? Nu ești. Am negru? Nu. Am alb? Da. Am verde? Nu. Am albastru? Ai și albastru. Stai, frate! Deci nu pot să-mi imaginez steagul, mai ales dacă voi ați spus că nu e dreptunghiular. Nu pot să-mi imaginez. E o populație mare în țara asta? Da. E mare țara asta? Da. Se vorbește engleză în țara asta? Da. Da, ok, bine. Este țara în care multe vise se împlinesc? Da. Am steluțe pe steag? Da. Ai.
Statele Unite ale Americii? Da, Bibi, ăla bravo. Cu albi. Bravo, Bibi. Cam acesta a fost și clipul, oameni buni. Sperăm că v-a plăcut. Țineți minte că Germania nu are albastru pe el. Vlăduțiu, tu ce ai avut, că nu mai știu? Eu nu știu ce țară am avut. Fedenia aia, nu. Ține minte că Belgia. Învățați geografie, prieteni. Nu uitați de concursul nostru, lăsați în comentarii ce vreți să mai vedeți pe canal și o să câștigați niște de astea, trei mai exact, în funcție de like-uri. Bam, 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 ați înțeles ideea? Lăsați un like, un share, un coment, un clopoțel și noi am plecat. Sunt subscribe, v-am pupat, numai bine, sănătate. Pa! Pa!